Salut! Astăzi vreau să vedem dacă întrerupătoarele smart, în special cele de la Tuya, cele care funcționează pe aplicația Tuya și Smart Life, pot fi influențate de o stație radio. Avem stația radio setată pe 433,1 MHz și vom vedea dacă putem să resetăm acest întrerupător sau eventual chiar să aprindem lumina. În primul rând îl testăm cu Alexa. Alexa, turn on door light. Ok. Deci interlocutorul funcționează perfect și cu Alexa și de la buton. Haideți să vedem dacă stația radio chiar îl poate influența. După cum vedeți, s-a stins, s-a aprins singur. Mai încercăm o dată. S-a stins, sigur că dacă o să insist mai mult, se va reseta, cum probabil că aș fi făcut. Deci dacă insistăm mai mult, se resetează. Haideți să încercăm și cu un dispozitiv de tipul acesta, pe care l-am în tablou, o să-l vedeți imediat. Vedem dacă putem să stingem acest bec care este pus pe acest dispozitiv. Acționăm butonul de stației. După cum ați văzut, s-a aprins pentru am reușit să-l aprind. Haideți să vedem dacă reușim să-l și stingem. S-a stins. S-a aprins. S-a stins. Deci, după cum vedeți, să încerc să-l las aprins totuși. Nu prea vrea să stea aprins. Ideea este că pe această frecvență sunt și foarte multe dispozitive de securitate și dacă am reușit să las aprins, dacă reușim să influențăm astfel de dispozitive, probabil că reușim să influențăm și senzorii pe 433, senzorii de alarmare. Haideți să vedem dacă tot suntem la acest capitol, să vedem dacă putem să oprim și AFDD-ul. Avem stația setată pe 144,0 MHz. Vedem dacă reușim să facem acest AFDD să decupleze. După cum ați văzut, AFDD-ul a decuplat. O să-l cuplăm înapoi. Și de data asta vom încerca să vedem dacă acționează fără să fie în sarcină. Am oprit tot, AFDD-ul nu mai este în sarcină. Să vedem dacă reușim să-l facem să decupleze. A decuplat și fără să fie în sarcină. Haideți să vedem de la o distanță mai mare. După cum vedeți, AFDD-ul decuplează și fără să fie în sarcină. De ce se întâmplă asta? Se întâmplă pentru că stația generează tot felul de armonici și aceste armonici sunt văzute de AFDD ca eventuale frecvențe dark, iar acesta decuplează pentru că consideră că este un arc electric pe undeva. Cam atât în acest video. Ați văzut că întrerupătoarele smart pot fi acționate pe 433,1 fără niciun fel de problemă. De asemenea, AFDD-ul poate fi, depinde de tipul de AFDD, acest tip de AFDD
poate fi făcut să decupleze fără nicio problemă pe 144,0 MHz. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.